Bun venit la un nou video din Shinobi Life. Astăzi o să vă arăt ce am luat. Uite, am luat. Uite, spuneți așa, pentru că eu sunt noob la joc. Spuneți așa, pentru că nu am din asta. Uite, pentru că sunt noob, pentru că nu am luat eu ăsta, cum se zice, așa, tipul cu 9 cozi. Așa, peste cu 9 cozi. Nu, dar acum uite ce am. L-am pe Norumaki, înseamnă Naruto, ce ziceți. Pentru că nu vrea să fie din copyright. Ce înțelegeți? Credeam erau un spawn din la detail. Dar cineva se luptă. Nu te cred. Auzi, are gen 3 Tail Beast, adică coada, prima coadă din la Tail Beast. Oh my god. Cum vrei? Asta e 2% dacă cade. Bro. Papa! Papa, Taylor! Ai și tu? Nice! Nice! A trăit cu viață cu... Bă, încă moare! Bro! Uite, vedeți asta, nu? Vedeți? Pe C. Da? Nu am niciun Z. Ha! Fraiere! Are pe gen 3. Nu te cred. E bulangiu. Brother. Cum e posibil? Cum e posibil? Ce are gen 3. Și nou, uite, vă arăt. Uite. Sub. Gen 3. Uite, ăsta e. Și e 2% ce îl dă. Cum? Și e nou. Cum l-a luat? Cum e așa de norocos? Nu, trebuia cel foară de la cineva. Da? Trebuia cel fură. Așa, NPC. Bă, de ce se îmbracă așa? Bra. Încă nu are, dar eu surpriză. Deci, skip. Deci, așteptați, e un pic lag. Eu zic lag. Da, ce-am zis e lag. Bro, de ce? De ce stau mic? Au revenit. Acum am băgat. Ce spune, sunt mai multe. Asta e Norumaki Breed. Astea sunt bossuri. Dacă vreți, intrați mai repede. Și asta e tot. Intrăm ăsta. Revin. Am revenit. Oh my god. Și am revenit. A fost un prieten și trebuia să vorbesc cu mine. Dar să vorbesc. Aici vin afară pe era ceva. Și da. Asta e modul meu.
asta pentru ce zic. Oh, nu e așa de bun, nu-i. Bă, tu știi ce bun e? Uite ce eu zic. Prima, uite, mișcare, uite. Bum. Și uite, îmi pune în aer ce lovesc. Ce încerc eu în plen? Nu, e foarte șmecher. Asta. Da. Și uite cât de mi dă. O să vedeți un colț. Și asta e un fel de Rasengan. Bro. Nu pălesc cam dă cam mult damage. Și companion meu, o să-l vedeți. Ce Stitch eu mă pe telefon. Așa arată pentru telefon și stabil. Am uitat pentru două mișcări. Mai e una care dă așa. Și mai e ăsta cu P. Vedeți ce? Bum. Dă foarte mult de meci. Dar nu am nici așa de multe staturi. Vedeți? Dar așa îmi dă aici boosturi. Îmi place așa un prieten ce găsesc. Asta merge tipul asta. E smecher. Nu. Am zis salut. Asta mic a zis. Ok. Oare Zinodonche! Let's go! Bum. Stai un pic cum se numește, am uitat. Joc. Unde e G? Da? A? C. Jack. Blackjack. Ok, sunt prieten cu tipul ăsta. E bine, acum nu știu ce facem. Dar ce-l urmăresc. Stai un pic măcar. Ce-l urmăresc. Ce am un pic mai multă viteză. Și go. Let's go. La ce era ceva? Stai un pic, am zis tare. Am zis tare în engleză, așa spune în engleză. Sunt așa concentrată, așa, pentru că eu mă joc mereu în fiecare zi. Și tu știi ce greu este măcar ce găsesc unul din ăsta. Da, e secretul meu. Am Susano, dacă nu știi ce înseamnă ăla. Un samurai spirit. Un samurai care este cam foarte mare. Need Diosenko. Ok. Nu știu unde e Diosenko. Nu trebuie ce-mi spui, frate.
Știu unde e, bro. Știu. Nu știu unde e. Eu vreau ce găsesc Diosenko ăla Bloodline. Dacă vă jucați voi, cred, o să știți ce vreau ce zic. Trebuie ce edit un pic. Asta, hai. Salut! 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 Hai, îl bat. Hai bă, omoară-l. Știi ce faci tu? Yes, am băgut. Bro, ce damage am făcut. Foarte bun. Bro, mă omoară. Bro, trebuie să-mi generez un pic viața asta, așa. În care să iau niște chakra, ce zic, chi, energie, ce zic pentru voi. Oh, nu, s-a blocat. Bro, de ce este așa prost? Scuze. Peretele meu mă protejează. Nu! Nu, omoară-l tu, nu-i așa, da. Da, bro. Faci bine! Eu stau aici. Îmi generez viața. Bro. Oh my god. Diosenko, te rog, cade companionul lui, e foarte bun. Și nu poți să-l iei așa manual, samuraiul ăla, trebuie să-l iei, ce omori ăla, un samurai, fiecare. Bro, cât damage de ăsta. Let's go. De ce nu faceți nimic, prostilor? Ați murit? Sau sunteți leneși? Mă lăsați dar pe mine. Vezi, astea nu-mi plac, care nu mă ajută. De ce nu mă ajută și pe mine? Eu ajut. Și eu să-mi fură ăsta. Da. Oh my god, ce ai făcut? Nu sunt mort. Sunt mort? Nu sunt mort. Ok, bro. Uite, aici. Mă rapid, stă rapid. Ha, nu o să mă prind sub prea sus.
să furi, nu o să furi, nu o să furi. Nu o să furi. Ah, ok, bro. Ai fost norocos. No! No! Am zis. Ok. Știi română? What? Stop! Deci, credeam și un prieten care știe așa română, dar nu. Credeam am găsit și eu cineva. Da. Oh, mai ce păcăleală. O, nu. Acum trebuie să... O să revin eu.